Ne rugam Domnului, era o mare în adunare imensă, așa cum a fost astăzi. Și era cercetată. Și vedeți, omul când este stăpânit de Duhul, atunci prin când Dumnezeu se prezinte în adunare, slavă Domnului Iisus, Dumnezeu acela care cercetează ființa aceea, Dumnezeu cercetată pe această soră și Duhul era căzut în liniște. Nu știa surorile ce să mai facă cu ea. Noi care am văzut lucrătorii eram aici. Să cântam, mi se pare, o cântare atunci. Și am mers și am luat-o de acolo. Spunea cineva, frate Vasile, pe telefon după salvare, să vină salvarea, să o ducă la spital. Să nu să o ducă la spital, că trebuie să o ducem la botez. Cum să o ducem la spital? Dar aici este Domnul. Aici prezent Domnul, ascultătorul. Noi avem credința că Domnul se atinge de și o liberează. Aleluia! Am adus aici și ne-am rugat Domnului pentru ea. Toate duhurile au căzut în lești. Slăbise de numele Lui. A atins Domnul de și-o ridicat-o. O tămăduit-o, vindecat-o și-a mers la râu. Și-am botezat-o în apă, în numele Domnului Iisus Hristos. Mare har. O măsură plină de bucurie. Mă sună de fiecare dată din noastră și zice, frate Vasile, mă bucur că Dumnezeu s-a îndurat de mine. A făcut Dumnezeu cu mine o minune mare. Aleluia. Slăbise de numele Lui. Mă duc aici la adunare, mă bucur cu frații. Mă bucur de mântuirea Domnului Iisus Hristos și am o dorință, ca și soțul meu, care nu este pocăit, să vină la pocăință slăvită de numele Lui. Și am zis, Dumnezeu va lucra cu tine. Dacă tu vei fi lumină și sare și soțul tău va vedea o schimbare în inima ta și în viață, ești o femeie pocăită prin tine, Dumnezeu îți va asculta rugăciunile, vei fi o femeie neprihănită, te vei ruga, vei sta în post și rugăciune, Dumnezeu a schimba inima. Și văzând faptele tale bune, El se va ridica și se va pocăi, slăvită de numele Domnului Iisus. Depinde de starea ta schimbată. Slavă. Așa lucrează Dumnezeu în adunare. Și aș dori și în această zi de astăzi, frate. Aleluia! Slavă Domnului ca Dumnezeu!